Mulțumesc, doamnă președinte de ședință. Onorat prezidiu, doamnelor și domnilor deputați, suntem de acord că una din problemele majore cu care țara noastră se confruntă constă în plecarea românilor în străinătate. Faptul acesta este recunoscut de putere, având în vedere nenumăratele declarații ale guvernanților prin care încurajează reîntoarcerea acasă a românilor din afara granițelor țării. Prin declarația politică de astăzi, doresc să lansez întrebarea dacă România este pregătită realmente pentru reintegrarea cetățenilor români din diaspora. Și aici mă refer în cazul distinct al copiilor români care au studiat în afara țării și trebuie reintegrați în sistemul educațional românesc. Indiferent că vorbim de copiii care s-au născut în România și apoi s-au alăturat părinților în alte țări, fie că s-au născut în afara României, reîntoarcerea familiei în țară a dat naștere la o serie de provocări pe care noi trebuie să le rezolvăm cu eficiență. Astfel, studiile din domeniu au arătat că o bună parte din acești copii au probleme de adaptare la sistemul de învățământ românesc. În afara impedimentelor cauzate de cunoașterea insuficientă a limbii, ei se confruntă și cu dificultăți emoționale, comportamentale și de atenție. Iar toate acestea nu fac decât să afecteze în mod negativ performanțele școlare. Este firesc să ne punem întrebarea: cum îi ajută școala românească pe acești copii? În primul rând, îi obligă să repete un an pentru că învățământul nostru este considerat ca fiind unul extrem de performant. Nu-mi doresc să dezbat subiectul performanței învățământului de data aceasta, dar copiii care se întorc în țara românească ne arată din plin eșecurile programei actuale de învățământ, prin faptul că ei percep pe deplin discrepanțele majore, atât în ceea ce privește materia școlară, cât și modalitatea de abordare a sa sau relaționarea elev-profesor. Stimați colegi, este evident că atât noi, în calitate de parlamentari, cât și guvernanții, avem responsabilitatea pentru a crea un cadru legal care să faciliteze reintegrarea acestor copii în societatea și școala românească. În ultimii 5 ani, 27.000 de copii s-au întors în țară, iar dintre aceștia 6.000 au probleme de adaptare în România. Consider că școala românească, atât prin programă, cât și prin cadru didactic, trebuie să înlesnească rezolvarea problemelor acestor copii. Acum, mai mult ca oricând, Ministerul Învățământului trebuie să constituie o echipă formată din specialiști care să conceapă un manual special de învățare a limbii române. Să nu uităm că în prezent acest lucru este lăsat în mare măsură în sarcina părinților și a celor mici prin eforturile pe care le presupun meditațiile suplimentare în afara școlii. Trag un nou semnal de alarmă cu acest subiect important și sper să fiu auzit și de data aceasta până nu este prea târziu. În condițiile în care susținem ori de câte ori este posibil reîntoarcerea românilor în țară, nu mi se pare firesc ca atunci când acest lucru se întâmplă să-i lăsăm să se descurce singuri într-o chestiune extrem de importantă pentru viitorul lor. De aceea susțin cu tărie că avem nevoie de manual special de învățare a limbii române și cursuri suplimentare realizate în cadrul școlii, nu în afara ei. Mai mult decât atât, suntem datori să le asigurăm acestor minori consilierea psihologică. Suntem datori, stimați colegi, să investim în viitorul acestor copii, să nu uităm că succesul lor înseamnă dezvoltarea țării. Sper că apelul meu către guvernanți și către dumneavoastră, stimați colegi, să nu treacă neobservat. Problematica pe care v-am adus-o în atenție are un impact pe termen lung asupra societății românești
și ne obligă să găsim soluții adecvate și performante cât mai repede posibil. Vă mulțumesc pentru atenție, sunt deputatul PDL Mircea Lubanovici.